E o zi bună. Ăsta a fost gândul cu care m-am trezit eu în dimineața zilei de marți, 24 septembrie 2024. De altfel, nici nu-mi propuneam să fac prea multe în această zi, povestea cu Vasilica și parcarea era terminată de seara trecută, acum aștepta cu minte să fie postată, așa că planurile mele pentru această zi de marți erau simple. Azi mă relaxez, mi-am zis, mă uit la televizor, mă joc un pic și poate, undeva pe seară, mă duc până la magazin să-mi iau un pepene. Nu mă întreba de ce aveam poftă de pepene în septembrie, că toată vara când pepenii zăceau practic la orice colț de stradă, eu nici măcar nu m-am uitat la ei, dar aveam o poftă de pepene mai ceva ca o femeie gravidă. Iar ziua a început bine, m-am ridicat din pat pe la 10 dimineața, mi-am făcut o cană mare de cafea pe care am băut-o pe balcon să profit un pic de vremea caldă de afară. Iar apoi, când am intrat în casă, mi-am auzit calculatorul șoptindu-mi cu o voce suavă: "Bă, Jimmy, dacă tot ai terminat povestea, hai să ne jucăm ceva." Mi s-a părut o idee bună, așa că am dat drumul la un meci de World of Warships. De ce? Parcă am auzit o voce de acolo din spate. De World of Warships am zis, care, complet întâmplător să mor, dar nu te mint, e și sponsorul nostru de azi. Ce e World of Warships, mă întrebi? Mă rog, cel mai probabil nu m-a întrebat nimeni, dar pot să vă zic oricum. World of Warships e un joc online disponibil pe toate platformele posibile, PC, consolă, tabletă, telefoane, Xbox, PlayStation, toate astea, în care tu ești un capitan de barcă, sau mă rog, navă de război, și te lupți cu alte nave de război controlate de alți jucători. Te poți juca atât singur, tu cu barca ta liniștit, ori îți poți aduna prietenii să vă faceți mare flotă de nave. Iar nave, ai de unde alege că sunt peste 650 de nave istorice pe care le poți personaliza după bunul tău plac. Și cea mai bună parte e că jocul e moca, gratis. Și nu doar că e gratis, dar dacă îl descarci folosind linkul din descriere, primești cel mai mare bonus oferit vreodată de World of Warships, în valoare de 150 de euro, care conține 20 de zile de comp premium, o super navă americană de level 7, un cruiser japonez de level 3, un slot de port, milioane de credite care să-ți personalizezi navele și multe alte chestii tari. Așa că, dacă vrei să fii capitan de barcă sau de navă, descarcă World of Warships folosind linkul din descriere și ne vedem pe acolo să ne dăm împreună cu barca. Și când zic că ne vedem, chiar nu glumesc, că de luna viitoare vreau să dau drumul la canalul de gaming și vreau să fac câteva clipuri de World of Warships în care să mă joc cu voi. O să vă dau mai multe detalii atunci, dar până una alta, descarcă jocul și antrenează-te, că eu am nevoie de oameni capabili în echipă. Nu, și astea fiind spuse, hai să revenim la ziua mea de marți. Cum vă ziceam, ziua mea de marți a început cu o cafea și o sesiune de gaming. Părea într-adevăr să fie o zi bună. Doar că undeva pe la 12 și ceva, burta mea a intervenit și, pe un ton ce părea nervos, mi-a zis: "Boss, parcă ziceai ceva de un pepene." Pepene n-aveam, dar i-am zis să nu mai urle la mine că o să-i caut totuși ceva. Așa că